În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Cel ce din veci te-ai născut din Tatăl și la plinirea vremii te-ai întrupat de la Duhul Sfânt și te-ai născut cu trup din Sfânta Fecioară Maria, ca să ne mântuiești din robia păcatului, pace lumii dăruiește și ne izbăvește pe noi de toate ispitele și necazurile, ca să cântăm ție cu ușurință așa: Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, miluiește-ne! Îngerii din cer, mirându-se, ziceau: cum te va încăpea pe tine cel ce ești necuprins, cum te va hrăni cu lapte pe tine Fecioara, cel ce ești hrănitorul tuturor. Iar noi de o taină ca aceasta, minunându-ne, cântăm ție: Iisuse, Cel ce din peșteră te-ai născut, dă-ne nouă har să ne naștem spre viața de veci. Iisuse, Cel ce prunc te-ai făcut, dă-ne nouă nevinovăția pruncilor. Iisuse, Cel ce cu lapte te-ai hrănit, hrănește-ne și pe noi cu bunătățile tale cele duhovnicești. Iisuse, Cel ce cu scutece te-ai înfășat, dezleagă-ne și pe noi de blestemul păcatului. Iisuse, Cel ce în brațe te-ai purtat, scoate-ne pe noi din ghearele păcatului și al diavolului. Iisuse, Cel ce de stea ai fost arătat, fă să strălucească și peste noi lumina Dumnezeirii tale. Iisuse, Cel ce ești soarele dreptății, scoate-ne din întunericul păcatului. Iisuse, Păstorul cel bun, caută-ne pe noi oile cele rătăcite. Iisuse, Cel ce din cer te-ai pogorât, smerindu-te pentru noi, dă-ne și nouă smerenie ca să ne înălțăm la cer. Iisuse, Cel ce ai luat chipul robului, scoate-ne din robia păcatului. Iisuse, Cel ce ai venit să mântuiești lumea, mântuiește-ne pe noi cei păcătoși. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Iată vine Hristos, pe cel viclean să-l sfarme, pe cei din întuneric să-i lumineze și să-i dezlege pe cei legați de păcate, căruia cu îngerii întâmpinându-l să-i strigăm: Aliluia! Cu suflete curate, cu buze nespurcate, cu inima smerită, veniți să mărim pe Hristos, Mântuitorul nostru, care se naște cu trup pentru mântuirea noastră, strigând: Iisuse, Cel ce pe pământ te-ai pogorât, înalță-ne pe noi la cer. Iisuse, Cel ce ai luat trup ca al nostru, scapă-ne pe noi de patimile trupești. Iisuse, Cel ce ești Domnul păcii, dă-ne nouă celor învrăjbiți pacea ta. Iisuse, Cel ce ai lăudat de toată făptura cea necuvântătoare, dă-ne nouă celor necuvântători să te lăudăm neîncetat. Iisuse, Cel ce pe păstori prin îngeri ai chemat la tine, cheamă-ne și pe noi smeriții. Iisuse, Cel ce darurile magilor le-ai primit, primește și rugăciunile noastre pornite din inimi smerite. Iisuse, Cel ce la naștere n-ai avut locaș de sălășluire, fă-ți locaș din inimile noastre. Iisuse, Cel ce toate ușile le-ai găsit încuiate, deschide inimile noastre cele zăvorâte de păcat. Iisuse, Cel ce te-ai născut la marginea cetății, dă-ne nouă să fugim de deșertăciunile lumii acestea. Iisuse, Cel ce prima dată ai venit la miezul nopții, când vei veni a doua oară, miluiește-ne. Iisuse, Cel ce te-ai născut în taina nopții, viața noastră cea plină de păcate, în taina nopții o ascunde, miluindu-ne. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, miluiește-ne. Steaua a venit și a vestit magilor pe soarele dreptății, Cel ce s-a născut negrăit în peșteră ca să ne mântuiască pe noi, cei ce ne-am făcut peșteră a toată necurăția, prin călcarea poruncilor lui, pentru care pocăindu-ne cântăm Aliluia. Cuvântul Tatălui prin care toate s-au făcut, fără pătimire și fără stricăciune, se naște cu trup din Sfânta Fecioară Maria, ca să mântuiască lumea, căruia întâmpinându-l așa să-i strigăm: Iisuse, Cel ce cu Tatăl și cu Sfântul Duh ești lăudat de îngeri, miluiește-ne! Iisuse, Cel ce de îngeri ești lăudat, fă ca și noi pe pământ neîncetat să te mărim. Iisuse, Cel ce pe pământ născându-te de cer nu te-ai despărțit, cu smerenie îți slujim. Iisuse, Cel ce ai împreunat prin nașterea ta pe îngeri cu oamenii, pe tine te lăudăm. Iisuse, Cel ce prin nașterea ta ne-ai deschis nouă ușile raiului, închise prin neascultarea lui Adam, ție îți mulțumim. Iisuse, Cel ce ai omorât moartea, prin nașterea ta, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, te preamărim. Iisuse, Cel ce ai depărtat vrajba și lumii, pace ai adus prin nașterea ta, ție îți slujim. Iisuse, Cel ce prin nașterea ta mântuire lumii ai adus, dă-ne nouă iertare de păcate. Iisuse, Cel ce ne-ai descoperit nouă prin nașterea ta pe Dumnezeu în treime, ție ne închinăm. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Ca să mă izbăvești din robia celui viclean, ai binevoit a te îmbrăca cu chip de rob. Cuvinte cel fără de început și de o ființă cu Tatăl, cu Duhul Sfânt, pentru care, slăvind milostivirea ta, cântăm neîncetat Aliluia.
Dumnezeu oamenilor asemenea s-a arătat și în peșteră s-a născut și a sărăcit cu trupul, ca noi să ne îmbogățim în har, pentru aceasta credincioși și cu gând curat să-L primim cântându-i. Iisuse, născându-te tu, împărăția păcatului s-a nimicit. Iisuse, cugetele cele rele născându-se tu, din multe inimi s-au descoperit. Iisuse, venind tu, puterea diavolului a slăbit și oamenii asupra lui s-a întărit. Iisuse, născându-te tu, de ispitele ce vin de la lume ne-am izbăvit. Iisuse, trup luând, de ispitele trupului ne-am mântuit. Iisuse, născându-te tu, trupurile și sufletele de patim le-am curățit. Iisuse, prin întruparea ta, trupul nostru cel stricăcios, cu nestricăciunea l-ai împodobit. Iisuse, pogorându-te tu, din oamenii pământești, prin har îngeri ai făcut. Iisuse, răsărind tu, lumina adevărului peste toți a strălucit. Iisuse, născându-te tu, dreptatea și adevărul pe pământ s-au pogorât. Iisuse, arătându-te tu, pe Dumnezeu cel într-o ființă am cunoscut. Iisuse, lumea prin nașterea ta de bucuria mântuirii s-a umplut. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Hristos, cu trupul arătându-se, se sălășluiește în noi în chip negrăit. Veniți, credincioși, și să vedem slava lui, slavă ca unui a născut din Tatăl, și să-i cântăm Aliluia. Cel ce a făcut cerul și pământul, astăzi se naște, trupește ca un om, din tine, Maica Domnului, păzindu-te și după naștere fecioară, pentru care, bucurându-ne așa-i să strigăm. Iisuse, născându-te cu trup din Sfânta Fecioară Maria, ai făcut-o născătoare de Dumnezeu și plină de har. Iisuse, cel ce te-ai încredințat spre îngrijire Maicii Preacurate, prunc fiind, încredințează-ne și pe noi purtării ei de grijă. Iisuse, cel ce în brațe te-ai purtat, deschide nouă păcătoșilor brațele milostivirii tale. Iisuse, cel ce cu scutece te-ai înfășat, încinge-ne și pe noi cu puterea crucii tale, ca să biruim pe vrăjmașii noștri. Iisuse, cel ce cu lapte te-ai hrănit, hrănește-ne pe noi flămânzii și însetații de darurile tale. Iisuse, cel ce la sânul Fecioarei tale te-ai odihnit, dă-ne și nouă să aflăm liniște în sânul bisericii tale. Iisuse, cel ce te-ai arătat supus Sfintei Fecioare, dă-ne și nouă să ne supunem și noi voii tale celei dumnezești. Iisuse, cel ce ai primit dragostea Maicii tale, primește și de la noi această puțină dragoste și o înmulțește înaintea ta. Iisuse, cel ce ai primit daruri de la magi, primește și de la noi aceste puține lacrimi, prin care curățește păcatele noastre. Iisuse, cel ce primești pe toți păcătoșii care se pocăiesc, primește-ne și pe noi, cei cufundați în păcate, pentru sfântă nașterea ta. Iisuse, cel ce voiești să mântuiești pe toți oamenii, mântuiește-ne și pe noi după mare mila ta. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Cu gura și cu inima pe Hristos, cel ce s-a născut cu trupul în peșteră din curata Fecioară, veniți, credincioși, și cu un gând să-L lăudăm, cântând împreună cu îngerii Aliluia. O minune nouă, o bunătate, o nespusă răbdare, că iată ca un prunc se socotește cel ce locuiește în cele de sus, de care de bunăvoie primindu-L în casa sufletului nostru, așa să-i strigăm. Iisuse, cel ce te-ai născut de răutatea lui Irod, ferește-ne. Iisuse, cel ce te-ai întrupat de fariseul lui Irod, izbăvește-ne. Iisuse, cel ce te-ai născut din peșteră, de păcatul lui Irod, păzește-ne. Iisuse, cel ce în peșteră te-ai culcat, de necredința lui Irod, scapă-ne. Iisuse, cel ce ai descoperit gândurile cele rele ale lui Irod, descopere gândurile rele ale vrășmașilor noștri. Iisuse, mielul cel nevinovat, nu ne da nouă ca prin păcatele noastre să fim ucigași, ca Irod. Iisuse, cel ce cunoști gândurile oamenilor, mintea noastră de gândurile cele rele o curățește. Iisuse, cel ce ai fugit de mânia lui Irod, acoperă-ne și pe noi de mânia oamenilor care se pornesc cu răutate asupra noastră. Iisuse, cel ce te-ai ascuns de Irod cel rău, nu te ascunde de noi păcătoși. Iisuse, cel ce pe Irod, ca pe un făcător de rele, l-ai arătat, arată și pe cei ce în ascuns ne fac nouă rău. Iisuse, cel ce iubești pe toți oamenii, dă-ne și nouă să iubim pe toți, chiar și pe vrășmașii noștri. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Steaua pe magii ai trimis la cel ce s-a născut, ca să mântuiască lumea de păcate. Iar Irod cel rău, ostaș i-a trimis ca să ucidă pe Dumnezeescul prunc, de a cărui răutate, fugind ca și magii, ne înceta să cântăm Aliluia. Pentru mântuirea noastră, bunule Doamne, ai venit în Betleem și în peșteră te-ai născut, cel ce ai cerul scaun și în iesle te-ai culcat, prunc fiind, cel ce ești necuprins cu scutece te-ai înfășat și cu lapte te-ai hrănit din dragoste pentru noi, pentru care cu smerenie lăudându-te strigăm ție. Iisuse, cel ce în peșteră te-ai născut, vino și în peștera sufletelor noastre și ne mântuiește. Iisuse, cel ce ești necuprins și te-ai lăsat cuprins de o iesle mică,
Fă ca puterea ta să cuprindă și inimile cele micșorate de patimi. Iisuse, cel ce ne-ai socotit lăcașul acesta modest, nedemn de măreția ta, fă-ți locaș smeritele noastre trupuri. Iisuse, cel pe care nu te pot cuprinde cerul și pământul, iar prin nașterea ta te-ai lăsat cuprins de fiecare dintre noi, miluiește-ne. Iisuse, cel ce prin nașterea ta ai luat firea noastră cea căzută, ridică-ne și pe noi cei căzuți în adâncul răutăților. Iisuse, cel ce te-ai născut în chip dumnezeiesc, fă ca și sufletele noastre să nască lucruri duhovnicești. Iisuse, cel pe care te-a purtat trup fecioresc, curățește și trupurile noastre cele întinate de patimile desfrânării. Iisuse, cel ce ai făcut ca Sfântă Fecioară născându-te, să nu simte dureri, tămăduiește toate durerile trupurilor noastre. Iisuse, cel ce născându-te, Maica Preacurată a rămas Fecioară, păstrează sufletele și trupurile noastre în feciorie duhovnicească. Iisuse, cel ce ai ales spre a te naște pe cea mai curată dintre pământeni, cu harul tău ajută-ne să ne păstrăm curățenia sufletelor și trupurilor. Iisuse, cel ce pentru a te naște pe Sfânta Fecioară ai umbrit-o cu puterea Sfântului Duh, pe aceasta slăjuiește în sufletele noastre. Cel ce prin nașterea ta s-a biruit brânduiala firii, dă-ne să biruim firea noastră cea stricată din păcate. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Să alergăm credincioșii la Betleem și înaintea ieselei celei de Dumnezeu primitoare să aducem laudă, împreună cu îngerii, cu păstorii lui Iisus, cuvântul lui Dumnezeu, care din dragoste pentru noi cu trup s-a făcut cântând Aliluia. Smereniei tale, închinându-ne, Hristoase, cel ce din Tatăl mai înainte de veci te-ai născut, iar pentru mântuirea noastră, la plinirea vremii, cu trup te-ai născut din Sfânta Fecioară, cu cântări ca acestea te lăudăm. Iisuse, cel ce pentru noi te-ai smerit, de păcatul mândriei scapă-ne și în haina smereniei ne îmbracă. Iisuse, cel ce pe magi ai chemat la închinarea ta, cheamă-ne și pe noi ca neîncetat, cu smerenie să ne închinăm ție. Iisuse, care pe păstori de la oi i-ai chemat la mărită nașterea ta, cheamă-ne și pe noi care stăm departe de tine păzind turma păcatelor. Iisuse, care prin nașterea ta te-ai făgăduit să fii cu noi totdeauna, fii și cu noi păcătoși și întunecații. Iisuse, care te-ai născut din Tatăl, fără mamă, și din mamă, fără tată, miluiește-ne pe noi și pe noi cei născuți în păcate. Iisuse, cel ce te-ai zămislit de la Duhul Sfânt în pântecele Fecioarei, curățește-ne și pe noi cei zămisliți în fără de legi. Iisuse, cel ce te-ai născut peste fire din păcatele cele peste fire, izbăvește-ne. Iisuse, cel ce te-ai născut nu din poftă trupească, ci de la Duhul Sfânt, potolește toată pofta cea trupească de la robii tăi. Iisuse, cel ce te-ai născut în noapte din întunericul păcatului, scoate-ne. Iisuse, soarele dreptății, cu lumina cunoștinței de Dumnezeu, luminează-ne. Iisuse, prin nașterea ta bucurie a venit la toată lumea, căci cu noi este Dumnezeu. Iisuse, prin nașterea ta raiul s-a deschis, Satana s-a biruit și noi ne-am mântuit. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Cea negrăită smerenia cuvântului lui Dumnezeu, cu ochii minții mai înainte văzând-o, acum a strigat: de la miază zi va veni Dumnezeu Mântuitorul nostru, căruia întâmpinându-L să-i cântăm Aliluia. Așa a iubit Dumnezeu lumea, cât pe unicul Său Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, l-a trimis să mântuiască de păcate lumea, pe care văzându-L în peșteră născut cu smerenie să lăudăm strigând: Iisuse, cel ce din dragoste pentru noi te-ai născut, umple inimile noastre de dragoste pentru tine. Iisuse, cel ce pe pământ te-ai iertat ca să izbăvești lumea de păcate, dă-ne nouă să urâm toate păcatele. Iisuse, cel ce din dragoste pentru oameni te-ai smerit în chip de rob, dă-ne nouă dragoste și râvnă pentru binele aproapelui. Iisuse, cel ce te-ai arătat ascultători voii Tatălui, dă-ne și nouă ascultare de toate poruncile Lui. Iisuse, cel ce prunc te-ai adus de Sfânta ta Maică în biserică, dă-ne să iubim biserica ta. Iisuse, cel ce prin stea ai luminat pe magi, luminează și inimile noastre, pe care le-a întunecat pofta cea rea. Iisuse, cel ce pentru binele omenirii ai venit în lume, nu ne lipsi pe noi de binele tău ceresc. Iisuse, cel ce ai apărat pe magi de răutatea lui Irod, apără-ne și pe noi de toată răutatea omenească. Iisuse, înflăcărează-ne inimile de dor pentru tine, precum ai înflăcărat inimile celor 3 magi. Iisuse, condu-ne pe calea cea sigură care duce la tine, precum ai condus pe magi prin stea. Iisuse, dă-ne și în viața aceasta și în cea viitoare să auzim corul cel dulce al îngerilor. Iisuse, care pentru mântuirea noastră te-ai născut om, mântuiește-ne pe noi păcătoși. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne.
Pruncule Iisuse, dă-ne nouă ca să te iubim pe tine mai mult decât am iubit păcatul și să facem de acum numai voia ta cea sfântă cântând neîncetat Aliluia. Pe Hristos, Cel ce s-a născut din Fecioara Maria, în chip negrăit cu îngerii toți să-L lăudăm strigând: Iisuse, curățenia desăvârșită, de toată întinăciunea curățește-ne. Iisuse, izvorul vieții, dă-ne viața cea veșnică. Iisuse, frumusețea desăvârșită, dă-ne frumusețea cea dintâi, pe care din cauza păcatelor am pierdut-o. Iisuse, blândețea desăvârșită, dă-ne să fim blânzi cu semenii noștri. Iisuse, izvorul înțelepciunii, înțelepțește-ne. Iisuse, lumina cea pururea veșnică, luminează-ne. Iisuse, făcătorul nostru, nu ne lăsa să pierim. Iisuse, de bolile cele trupești care vin pentru păcatele noastre, tămăduiește-ne. Iisuse, de patimile cele sufletești, curățește-ne. Iisuse, de gândurile cele rele, izbăvește-ne. Iisuse, de nălăucirile diavolești, păzește-ne. Iisuse, de obiceiul cel rău al patimilor, mântuiește-ne. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, miluiește-ne. Slavă întru cei de sus cetele îngerești în Betleem, înaintea păstorilor au stat cântând la nașterea lui Hristos, iar noi păcătoși pe pământ te lăudăm strigând Aliluia. Dumnezeu oamenilor s-a arătat asemenea și în peșteră s-a născut cu trup, ca pe noi cei căzuți în păcate să ne facă fiii Lui, pentru care cu mulțumire așa-i cântăm. Iisuse, Cel ce ai venit în lume cu trupul, dă-ne să te iubim mai mult decât am iubit plăcerile lumii. Iisuse, Cel ce ai luat trup pentru noi păcătoși, dă-ne să te iubim mai mult decât îndulcirile trupești. Iisuse, Cel ce pentru păcătoși te-ai născut, fă-ne să urâm din tot sufletul păcatului. Iisuse, cuvântul lui Dumnezeu cel întrupat, dă-ne să nu spunem niciodată cuvinte necuvincioase. Iisuse, Cel ce voiești să ne mântuiască toți oamenii, să se mântuiască, fă să nu piară niciun suflet din cauza purtării noastre celei rele. Iisuse, Cel ce prin întruparea ta ne-ai dat nouă spre viața veșnică, sfântul tău trup și sânge, fă-ne vrednic împărtășirii acestora. Iisuse, Cel ce te-ai născut în peștera săracă, nu te scârbi nici de sărăcia sufletelor noastre când vii să locuiești în ele prin împărtășirea cu sfintele taine. Iisuse, când ne apropiem de tine în sfintele taine, fă-ne să venim cu toată cucernicia, cu frică, cu credință și cu dragoste. Iisuse, când ne apropiem de tine, ferește-ne de răutatea lui Irod. Iisuse, pe preoții tăi când slujesc Sfânta Liturghie, curățește-i de toată necurăția și fă-i vrednici slujirii acestei taine dumnezeiești. Iisuse, pe credincioșii tăi care iau parte la Sfânta Liturghie, dă de darurile tale cele cerești, îi împărtășește. Iisuse, pe cei ce iubesc buna cuvință bisericii tale, cu dăruire cele veșnice îi răsplătește. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. Tatăl bine a voit, cuvântul trup s-a făcut și Fecioara a născut pe Dumnezeu întrupat cu umbrirea Sfântului Duh. Steaua vestește, magii se închină, păstorii se minunează și toată făptura se bucură cântând Aliluia. Iată a venit chemarea tuturor Hristoase, curățirea, lumina, izbăvirea, pacea, sănătatea, bunătatea, pe care primeindu-le credincioși și cu inimi curate să-i strigăm. Iisuse, Domnul păcii, potolește războaiele și dă lumii pacea ta. Iisuse, izvorul păcii, pe soții care sunt despărțiți, unește iarăși în pace și în dragoste. Iisuse, izvorul păcii, împacă pe toți care sunt învrăjbiți. Iisuse, Cel ce pe pământ ai arătat, ascultător părintelui tău, întoarce pe fii cu dragoste către părinților. Iisuse, Cel ce te-ai arătat prunc, pe copiii noștri ocrătește. Iisuse, pe cei tineri îi înțelepțește și pe calea învățăturilor tale îi călăuzește. Iisuse, pe bătrâni îi sprijină cu darul răbdării și al înțelepciunii îi împodobește. Iisuse, pe cei buni în bunătate îi păzește. Iisuse, pe cei răi de la răutatea lor îi întoarce. Iisuse, pe cei rătăciți de la adevăr pe calea cea dreaptă îi întoarce cu bunătatea ta. Iisuse, pe cei bolnavi și suferinți îi tămăduiește. Iisuse, pe sfântă biserica ta în pace și liniște o păzește. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce cu trupul în peșteră te-ai născut, mântuiește-ne. O, prea dulce Iisuse, Cel ce în peșteră te-ai născut cu trupul, primește și de la noi această smerită rugăciune, precum ai primit daruri de la magi și cântare de la păstori, și depărtează de la noi toată răutatea, cearta, vrăjmășia, obiceiul cel rău și toate ispitele și necazurile ce vin asupra noastră, ca trăind în pace și în bună înțelegere unii cu alții, cu un gând să te lăudăm pe tine, Dumnezeu cel de sus, cântând Aliluia. O prea dulce Iisuse, Cel ce în peșteră te-ai născut cu trupul, primește și de la noi această smerită rugăciune, precum ai primit daruri de la magi și cântare de la păstori, și depărtează de la noi toată răutatea, cearta, vrăjmășia, obiceiul cel rău
și toate ispitele și necazurile ce vin asupra noastră, ca trăind în pace și bună înțelegere unii cu alții, cu un gând să te lăudăm pe tine, Dumnezeul cel de sus, cântând Aliluia, Aliluia, Aliluia. O, prea dulce, Iisuse, Cel ce din peșteră te-ai născut cu trupul, primește și de la noi această smerită rugăciune, precum ai primit daruri de la magi și cântare de la păstori, și depărtează de la noi toată răutatea, cearta, vrăjmășia, obiceiul ce rău și toate ispitele și necazurile ce vin asupra noastră, ca trăind în pace și bună înțelegere unii cu alții, cu un gând să te lăudăm pe tine, Dumnezeul cel de sus, cântând Aliluia, Aliluia, Aliluia. Rugăciune către Mântuitorul Hristos. Stăpâne, Doamne, Dumnezeule atoțiitorule, când te-ai născut din Fecioara Maria în Betleemul Iudei, cu spaimă făpturile s-au minunat și lumea s-a bucurat de nașterea ta. Cel ce ai făcut pe om după chipul și asemănarea ta și ai dat botezul spre pocăință, care ne-ai adus pe noi la preacuratele zile acestea pentru înfrânarea patimilor spre nădejdea învierii și ne îndreptezi pe noi spre adevărul Dumnezeirii tale și ai luminat mintea noastră spre a te cunoaște pe tine, Fiul lui Dumnezeu, care ridici păcatele a toată lumea. Tu și acum, stăpâne, iubitorule de oameni, primește pe robii tăi, precum ai primit pe Petru, care se afundase în mare, iar mai pe urmă lepădându-se de tine, dar plângând cu amar, iarăși l-ai primit. Că am auzit glas grăind și magii închinându-se cu daruri și îngerii cântând, iar Irod tulburându-se că Dumnezeu în trup s-a arătat spre mântuirea noastră. Pe tine acum, stăpâne, iubitorule de oameni, toată făptura te laudă, grăind, Hristos se naște, măriți-l, Hristos din ceruri întâmpinați-l, Hristos pe pământ înălțați-vă. Puterile îngerilor se bucură, cetele mucenicilor se veselesc, văzând mărita și cinstita serbare, și toți după vrednicie o laudă cu o inimă și cu buzele. Și acum, bunele iubitorule de oameni, primește pe robii tăi, precum și plecarea genunchilor și umilința noastră, ca plinind poruncile tale, curați și neprihăniți, ajungând acum la cinstita nașterea ta, să ne împărtășim cu preacuratul trup și cinstitul sânge al tău, Domnul nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine mărirea, cinstea și închinăciunea, împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor Sfinților tăi, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.